Bună dimineața, prieteni! Nu știu cum să vă zic ce mi s-a întâmplat tocmai astăzi. Stați să văd dacă filmez. Da, filmez. Bun. Vroiam să vă zic că contul meu principal efectiv a fost hackuit odată cu Gmail-ul meu. Așa că aș dori ca toți cei care sunt, să zic așa, abonați aici printre urmăritori la mine, vă rog să vă dezabonați. De acum nu mai este contul meu. A fost hackuit. Singurul cont care l-am de acum va fi contul acesta, Tăciunea 4. Și în viitor probabil o să-mi fac alt cont, tot secundar sau principal, o să vă țin la curent. Deci de acum, dacă, să zic, sunteți abonați la acest cont, vreau ca toți să vă dezabonați. Este de acum un cont, să zic așa, hackuit, care nu mai are nicio valoare pentru noi, pur și simplu. Contul de YouTube încă este bine, adică nu este hackuit, nu e nimica. Da, apropo, dați și un subscribe dacă tot este așa. Deci pur și simplu vă rog din tot sufletul să dați dezabonare, să urmăriți acest videoclip și să pur și simplu să vă dați dezabonare și să vă abonați la noul meu cont, adică acel secundar, că știam că ziua asta o să vină la un moment dat. Contul de Google nu a fost și el hackuit, încerc de vreo oră jumătate să-l recuperez, dar n-am putut să fac nimic. O să tot încerc, vorbesc, dau e-mail-uri la Gmail, încerc toate chestiile să le fac, dar s-ar putea să nu reușesc și de asta mi-e frică. Dacă să zic că recuperez, vă voi ține la curent.